Tatăl și Dumnezeu. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna. Acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, toate Dumnezeu. Nu mai trage de mine. Care pretutindene ești, toate ne împlinești vestii, rog toți moștătorile de viață, lește-ți și nevoie, mulțumea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Nu mai de ce nu știu. Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte miluiește pe noi. Slavă Tatălui, Fiului, Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Trei, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă fără de legile noastre, Doamne, și vine că neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, să numele Tău, binecuvântat să facă voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea strofință de noastră și ne iartă nouă greșelile noastre, de greșelile Tăi, Dumnezeu nostru. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cel viclean. Ca Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fericit cei pe care nu și-ai primit, Doamne. Doți noi uniculae. Aleluia! Aleluia! Și pomenirea lui ne auzeam. Aleluia! Aleluia! Ale mele! Sufletul într-o bunătate va sălă și seminția lui va moșteni pământul. Aleluia! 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 Cela ce prin adâncul înțelepciune, cu iubirea de oameni toate lechii, vernice și ceea ce este de furorul lor le dăruiești. Unule, ziditorule, fă odihnă, Doamne, sufletul adormit robului Tău. Zi-re pe cum cheamă. Doți noi uniculae, că spre din nădejde așa pus pe Făcătorul și Scriitorul și Dumnezeul nostru, mărire Tatălui Fiului Sfântului Duh, acum pururea în vecii vecilor, amin. Pe Tine zi și liman Te avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu pe care le l-ai născut născătoare de Dumnezeu nenuntetă, a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Ceata Sfinților aflat izvorul vieții și ușa raiului, sabru și o calea prin pocăință, eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântui. Știe bine, ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale, cei ce pe mine lui Dumnezeu ați mărturisit și ați în viața niște ei. Fii mutat la viața cea neîmbătrânitoare și pura veșnică Sfinților, acelea cu ne-a vă ruga să derăzdească o dezlegare datorilor, bine. Bă, taci, mă, ai vorbit într-una să-mi bag pula. Păi taci să îl auzim pe ăsta. Precum este trecândul de voie, cele fără de voie. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeul, pe mare mina Ta, rugăm-ne, Ți auzi-ne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, Doamne, miluiește. Mai e, mă? Încă ne rugăm pentru odihnească toată adormit robului Tău, Saddam Hussein, și ca să ierte toată greșeala cea de voie și a fără de voie, da, Doamne, Doamne, miluiește, Dumnezeu, Duhul și tot trupul care călca moarte și pe diavolul ai surpat și ai dăruit lumii Tale viață, însuși supra adormit robului Tău. Saddam Hussein, odihnește în loc luminat, în loc de odihnă, de unde a fugit durerea, întristarea, suspinarea și orice greșeală a săvârșit el, la modul, cu lucrul de iartă, că nu e om să nu te greșești, numai tu știi ăsta de păcat. Dreptatea Ta e dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul, Doamne, miluiește, că Sfânt ești Dumnezeul nostru și Tu Sfânt te odihnești și Ție slavă înălțăm Tatălui, Fiului, Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu adevărat, deșertăciuni sunt toate și viața aceasta e ombră și numai la trasbări. În deșert se cubură tot pământeanul, precum a zis Scriptura, când dobândim lumea. Atunci în groapă ne sălași lui mude împreună, sunt împărați și săraci. Că-a dormit robul Tău, luat de la noi, odihnește-L ca un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu care Te-ai pogorât în iad și ai zis cu drăcere ferecați. Însuși sufletul adormitului rob binește. Mergeți față și la clădire. Al Domnului este pământul și peste poporul său binecuvântarea Ta, ce ți-a făcut mărul și ce ți-a făcut toate, că s-au împărțit între ei. Zic și la clădire. Stropim, mă, mai cum să mai curățiți pe noi, nu știu dacă zăpadă, mă, voi albi. Hai, bă, luați de aici. Da. Hai la groapă! Sfinte! Dumnezeu! Fără de moarte! Miluiește-ne! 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 Noi!
Da la mingea o leacă încoa. Da mingea o leacă încoa. Veniți încoa. Puneți mâna pe minge aici. Puneți mâna pe minge aici. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lor pomenire și pomenirea lor în neam în neam. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lor pomenire, veșnica pomenire, veșnica pomenire. Mă zi de cineva. Pomenire. Zi de columbeanu. Și pentru Iri și pentru Monica, auzi aici. Pentru robii lui Dumnezeu, Irinica, Columbeanu și Morinel Colimbeanu, care mă linge ciocanul. Cum a dormitului robului tău. Odihnă veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica lui pomenire, veșnica pomenire, veșnica pomenire. Pomenire. Hai să citim masa. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pură și vești. Nu mai sări, Ivaș. Și cerțească să mătăvie împărăția ta, va că se voia ta precum în pâinea noastră cea sprofință de noastră și ne iartă nouă cu toate hainele acestea, precum noi te îngreșitori noștri ce până ispită în șel viclean. Amin. Ca ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vești. Amin. Se binecuvintează masa aceasta cu numai zăpadă și cu iarbă. Aleluia, aleluia. Ia și ce vor gusta din trânsele și băia dormit robelul tău acesta, odinește, nu luminată, nu de vedează. Că numai Tu ești singur fără de păcat, dreptatea Ta e dreptate în veac și cuvântul Tău adevărul, Doamne, miluiește. Dumnezeu să-l ierte. Zic, bă, zi de al Marcela. Și pentru robul Dumnezeu al Marcelei, să-l ies pe tine, fără lumânare. Pentru robul lui Dumnezeu, al lui Ceche. Amin. Pentru ăla de la grădiniță, auzi, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Gata. Ia, cum ai